Salutare tuturor! Vrei să-ți impulsionezi cariera și să devii un stivuitorist certificat? Vrei să obții carnetul de stivuitorist? Această formare îți va oferi toate abilitățile teoretice și practice necesare pentru a utiliza cele mai moderne stivuitoare. Vorbim despre ecrane tactile și joystick-uri inteligente pentru o siguranță și performanță maxime. De ce să te înscrii? Simplu. Obiectivul nostru este să formăm stivuitoriști calificați și certificați. Această certificare este esențială pentru locuri de muncă precum stivuitorist, lucrător în depozit sau operator de producție. Vei primi o certificare recunoscută legal, conform normelor spaniole, formare acreditată, instructori experimentați și formare practică avansată. Vei învăța să utilizezi tehnologii de vârf și sisteme de siguranță inovatoare. Programul formării? Să-l vedem împreună. Durata totală: 12 ore, 8 ore de teorie, norme de siguranță, utilizarea și întreținerea corectă a stivuitoarelor, 4 ore de practică, exerciții practice pe un traseu real, simulări de manipulare a încărcăturilor și teste de conducere. Examen final, teoretic și practic pentru obținerea certificării. Ofertă specială. Înscrie-te acum și economisește. Locuri limitate. Rezervă acum și investește în viitorul tău. Nu rata această oportunitate incredibilă. Fă click pe linkul de mai jos pentru a te înscrie chiar astăzi.